Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la primul episod din Minecraft. Dacă o să strângem 5 like-uri, uite, am găsit și Iron. Dacă o să strângem 5 like-uri la acest videoclip, o să fac o serie. Și dacă nu, nu cred că o să fac. N-are rost să iau din timpul liber să filmez și dacă nu apreciați, știu, pumpkin, yay. Scuze, sunt un pic răcit. Un pic. Da, e bogată zona. Uite acolo și cacao. Sau nu-i cacao asta? Nu știu sigur. Asta e? Ba da. Beans. Aia lămâi oare? Sau? Nu-s fan Minecraft. Dar știu că se zice Minecraft, dar nu zic Minecraft, că nu. Ba, tot de asta. Aia zic că avea altă culoare. Perfect. În episodul ăsta nu o să fie chiar foarte lung, 5, maxim 10 minute, dar să văd dacă vreți să continuăm. Și să nu uitați să apăsați butonul de subscribe, vă rog. Vreau să ajung departe. Să vă arăt și skin-ul. Stai, de aici, pa. Roboțel, roboțel, roboțel. E frumos? Da, fără dovleacul în mână, așa. Frumos, frumos. Cred că o să fac un mâine. Stați, azi ce miercuri azi? Da, e miercuri. Mâine probabil o să fac cu un prieten. Îl cheamă Alex de Rău. Poate, nu știu. Mai mult asta sigur că nu, dar poate. Îl cheamă Alex de Rău. Are și el un cont de YouTube. Nu știu cum îl cheamă pe YouTube, dar nu îl cheamă Alex de Rău. Îl cheamă ceva cu The Killer. Nu contează. Dar poate o să fac cu el o serie. O serie, un episod. Sau poate serie dacă vrem. Dacă avem timp, adică. Că na, amândoi suntem în aceeași clasă. Să fac eu uite că lemn avem, un târnăcop, un pickaxe, îmi fac un târnăcop de lemn și apoi să sap 3 pietre și apoi să-mi fac unul de piatră. Asta e jungle wood. Am luat cam multe, dar un crafting table. Așa. Ce trebuie, bă? Sticuri, Ana. Pac. 1. Mă duc să însap. Aș fi filmat pe tabletă, dar nu mere. Pentru că nu știu ce tabletă fain, adică bună. Că na, îi Eboda. Și nu e foarte bună. Și zice că nu e compatibil cu... perfect. Nu e compatibil cu tableta, cu dispozitivul. Ok, nu mă supăr, pot să fac și pe telefon. Înregistrez cu Mobzen. Așa arată aici. Și e de 4 minute. Doamne, cât iron.
Mai am? Nu mai este... Logic. Să... Nu știu ce să fac. Cred că fac o casă în copac. Că până trece noaptea. Bine, știu că nu-i noapte, dar o să se facă în curând. Cacaua. Cacaua. În episodul ăsta nu o să construim bază, dar o să vă arăt jocul. Ok, majoritatea cred că știți. Majoritatea cred că știți. Da, nu toți. Da, tot. Și, da, v-am mai spus să apăsați butonul de like și subscribe. Nu, cred. Să bloca jocul, nu... Nu băgați în seama, îmi dă niște aplicații să... Ce doamne am făcut? A rezolvat problema. A fost un... apar niște reclame de la Hola Launcher. Eu vă sfătuiesc să nu instalați aplicația aia, că e foarte handicapată. Deci, nu știu cum să zic, deci, e praf. Toți zic că e super fain, dar după aia îți bagă, cum să zic, când, de exemplu, dacă joci ceva, acțiune, multiplayer și ești în, adică cu un pușcător, adică genul, îți apare așa o reclamă de asta și se oprește jocul. Și, o să mor și apoi trebuie să te reconectezi și etc. Am crezut că e un chest. What the fuck? M-am cam îndepărtat de... What? Uite o iță, hai să-mi fac un pat. Do you have star? N-am, adică am... Dacă vreți să schimbăm skin-ul, lăsați-mi în comentarii. Dar unde e oaia aia, mă? Să nu mă mor, că nu-mi dă nimica. Uite-o. Că nu e aia, da, ok. Uite-o, uite-o. TNZ. Dacă vă uitați, era fel. Rafa. Să-mi lăsați în comentarii dacă vreți ce YouTuber vă place. Mie, sincer, cel mai mult îmi place Max Infinite. Oare să-mi dă lână piticul? Dă-l, mă. Hai, dă-mi, te rog. Please. Dai? Bă, dai lână, mă. Bă, ce viteză are? M-a dat. Praf. Oh, God. Pe dificultatea ei. Minim. Cum trebuie să... Oh, God. Ce cum stau chestiile alea acolo. Adică păianjii aia. Nu, vine coaci, nu. Așa. Cât am filmat? 9 minute. Hai, mai filmez. Pun pauză aici până o să se facă zi. Să nu vă plictisesc că doar stau aici. Am pornit-o să vă arăt ce superb e cerul. Uitați. Dar uitați, dacă vă uitați atent, vezi că se mișcă foarte rapid. Ori norul ăla, ori stelele și luna. Eu cred că stelele și luna. Da, pare, se mișcă. Ok, o să pun din nou pauză.
Ok, văd că nu vrea să se mai facă ziua odată, cred că așa vreo 5 minute. Ok, nu contează, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și dacă vreți să mai continuăm, după cum v-am spus, să strângem 5 like-uri și dacă aveți idei, să mi le lăsați în comentarii. De exemplu, ce casă să-mi fac, unde să mi-o fac, să mergem, ce să facem mai mult, adică dar nu facem, ce să facem mai mult, ok, asta nu contează, nu știu cum să zic, dar să lăsați în comentarii ce idei aveți voi. Și până la data viitoare, pa, pa. Acum cred că să facă și ziua pe când închid episodul. Dar nu o să mai filmez, că nu. Vreau să văd dacă o să strângem câteva like-uri, măcar 2 like-uri. Eu aș vrea 5 ca să putem să continuăm, dar și să nu uitați să vă abonați. La început și am emoții și mă încurc. Da. Dacă v-a plăcut, nu uitați să Doamne, feri! Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!